dragilor, și bine v-am găsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi trebuie să mergem din Franța până în București. Trebuie să facem ITP-ul la camion. Avem, cum s-ar numi, o cursă de 2500 de kilometri. Trebuie să fiu chiar, am puține emoții că mergem în România. Tu nu? Ai emoții, Matei? Ba da, chiar nu am emoții deloc. Dar uite, ca să zic cât de fericit sunt, am să te rog să-mi faci o cafea. Hai că-ți fac o cafea imediat. Faci mie o cafea? Sigur că da. De care? Cafea de aia de la lor? Ia să vedem mai. De la lor, trebuie să mai fie de la lor. Cafea de la Lore. lor. E cea mai bună cafea care există pe Franța, pe aici sau pe Spania. Ne-am luat-o la Da, nu, tu o găsești peste tot, dar e super bună. Oho, domnul Matei, mai puteți să mai conduceți? Mai pot, dar tu mai poți să mai dormi? Da, eu am dormit până acum, nu mai pot, dar ce bine am dormit. Hai, că trebuie să schimbăm cardurile și urmează să mergi tu un pic de Ventimiglia, după aia schimbăm bine. Ok. Da, trebuie să mergi pe Ventimiglia? Da, eu nu merg pe Ventimiglia. Ba, mergi. Tu mergi. Acum am 8 km, schimbăm cardus. Și eu mă fac schimbând direct la sumă, mă. Dar cât conduc eu? Vedem acolo. Oricum, după ce trecem Ventimiglia, numai tu îi dai 4 ori jumate, nu se duce. Toată noaptea, nu? Toată noaptea îi dai, îmi pare rău să zic. Na. Eu acum gen m-am pregătit pentru la noapte, știi? Ai dorit pentru la noapte? Ia, uite că din cauza ta nu puteai merge. Ferme, ce înseamnă? Închis, nu? Păi, Am trezit pe repede. trebuia să mă las să mai dorm. Am trezit pe repede. Mult. Schimb calul? Aha. Sau vrei să schimbi tu? Am învățat, dar doar prima parte. Și a doua parte cine schimbă? Tu. Dacă iubești cu adevărat. Da, du-te. Ce faci, Ștefana? Te duci? A? Da. Unde te duci? La muncă. Eu mă duc și sâmbătă, mie îmi place a lucra. Mai încă 1500 de kilometri până la Budapesta. 1335. 1355? Urmează. Dar trebuie să zici tu cât mai exact. Mamă, dar ce rapid merge asta fără remorc. Da, merge rapid și cu remor. Zi exact cât mai e până acolo. Până unde, dragul Până la Budapesta, draga mea. Ți-am zis 1335, da? Bravo, Ștefi, bravo, bravo. Și cine crezi că o să-i conducă toți? Îți pun și cardul meu să conduci. Mi-ai dat ăsta pe 90, că nu mi l-ai dat. Ștefănica, vrei o cafea? Nu vreau cafea, că eu conduc acum o oră maxim, nu? O oră jumătate, da. O oră jumătate. Mă bag la somn și mai conduci tu și eu conduc toată noaptea. Am să-i dau să conducă și pe cardul meu. Glumim acum și noi, dar... Vrei să dau să conduci pe cardul meu? Nu. Uite ce concentrat ești. Depășiri puternici dezvoltate. Depășire în pana mea, că mă lasă nimeni. Nu te lasă nimeni? Păi dacă nu te lasă nimeni, stai în spatele lui, nu? E normal că stau în spatele lui, dar nu îl iau pe unul preț. Haide. Calcul, arată de ce ești în stare, arată. De ce în stare Mercedes? Nu, de ce ești în stare tu? Wow. Ai depășit 2 mașini instantaneu. Ai văzut? 2 camioane, dragă. Deci, după cum puteți vedea, după doar cât timp? Avem o lună? O lună aproape de echipaj, deja are figuri de titular. Ce e aici, Ștefănica? De ce te-ai oprit? Accident, cred că. Ne-am oprit că este stau. Nu știu cum se numește în franceză această chestie. Și nu știu ce accident o fi. Maserati. Nu voi filma. Maserati de asta mi-am luat eu când eram în clasa 3. De jucărică, nu? Da, avea și un Maserati. Nu, de asta mi-am luat eu când am făcut 18 ani, Maserati. Tot Da? jucării, da, când nu mi-a luat un Maserati adevărat. De ce nu mi-a luat Ștefana tot un Maserati adevărat? Când am bani. Da, dar acum dacă te-ai făcut șoferiță pe tir, ce zici, nu mi-ești mie un Maserati? Da. Nu mi-ai, nu? Mamă, dar iar se îngustează și banda asta. Uite mai în stânga, Ștefana.
Bună dimineața! Bună dimineața, am schimbat carul, le-am uitat să mai punem în loc, înapoi, că trebuie să trec eu Ventimiglia. Și după cum știți, toți șoferii profesioniști, în Italia, noaptea sunt lucrări pe autostradă, se închide autostrada. Noi suntem momentan fără remorcă, mergem să facem ITP-ul, care ultima dată am prins traseul ăsta cu remorcă, ceea ce este un traseu destul de urât. Azi am avut noroc. Când ai remorcă, nu? Am remorcă cu mine oricum, dar zic așa, când am... Ha. Amuzant? Glumă, hai să râdim cu toții. Nu a fost amuzantă? Nu. Lăsați în comentarii dacă a fost amuzant. Ce e asta? Și acum ideea este că noi ne luăm după ăsta din față, da? Bine, că după indicatoare. Dar mai fost situații în care m-am luat după ăla din față și la un moment dat ăla din față a intrat în stânga sau în dreapta, într-o curte. Și-o să acasă, te duce acasă. A, dar pe ce m-a dus tura trecut, exact în zona asta. Doamne Exact ferește. pe ce m-a dus tura trecut. Cu remorcă chiar că ar fi nașpa. A fost super pentru tura trecut. Și mai și ploua. Nu? Ploua, păr. Aici e foarte frumos. Deci este un parc și marea. Îmi pare rău că n-am putut să oprim, dar efectiv era mare. Puteai să te bagi în apă. Bine, că e so frig, dar foarte frumoasă zonă. Extraordinar de frumoasă. La săptămâna viitoare, când o să te dea cu remorcă, pe tine asta te spun, să zic dacă este așa frumoasă zona. E bine așa? Nu, dar mie îmi place așa, că e frumos. Cu remorca transport. O blocat toată strada. Colega! Mă duc să-l ajut, că să ajută colegii între ei. Colega! Wait! Ți-am zis că nu s-o încadrat bine din prima, ți-am zis. Știu, chiar ai zis. Dar ăștia din spate? Ah. Stai, acum cum îl ajuți tu pe el? Asta eram eu, cred că. Asta eram eu, dacă treceam pe aici. Mă duc să ajut colegul. Te-a mai coborât un coleg. Au blocat tot aici. Tot. Nu știu cum să dau zoom. Și acolo. Motocicliștii ăștia sunt ceva de groază. Gata? Da, n-avea nicio treabă, era începutul cu spatele, nu putea să dea. Da, o da bine. Eu, da bine, că eram eu acolo și am zis unde să dea, că el se ducea... Na, fiecare mai să ne ajunge pentru ei. Asta eram eu, serios. Și acum tu te duci înainte sau? Da, lasă să treacă lumea și mă duc în stânga. Deci el, ți-am zis din prima că nu s-a încadrat bine. El, Mi-ai zis. până aici trebuia el să vină, înțelegi? Cu toată remorga, până aici, exact în locul ăsta de aici trebuia să vină. Și în față are autostrada în pe să meargă sau? Uite, vezi? Da. Pe autostrada de aici. Păi și el nu s-a dus. Ei, el s-a dus că era frică să mai dea cu spate, nu mai avea curaj. Uite, și asta din spate, hai să vezi că trece. Nici asta nu s-a încadrat bine. Nici asta nu trece. Ba da. Nu trecă? Asta trece, da. E. Autostrada. Da, asta a trecut fără probleme.
Dar treceai acolo. Ți-am zis, eu ți-am zis pe... Exact când s-a băgat, ți-am zis că nu trecea. Doamne, o mișcare greșită. Ai văzut cum a blocat o stradă întreagă? Da, și Doamne, dar eu dacă aș fi în situația aia, Doamne. Pe aici o fi oare? Cred că nu. Și nu mai scrie GPS-ul, nu mai merge sau? Să încadreze, normal. Doamne, dar eu n-am mai văzut asemenea străzi. Dar eu dormeam data trecută, de fapt, când ai trecut pe aici, rupeam Și să... ăla acum s-a fi dus dracu tot înainte, dar eu i-am spus, frate, întoarce-te și intru pe aici, că nu se știe pe unde ajungi. Era din Serbia, cred. Și trebuia să-l ajut. Da, dar eu i-am spus, my friend, go back and take this way. Și trebuie să ținem Genova? Da. Eu am explicat omului, nu du pe acolo, că nu mai descurci. Dar trebuia să te urci tu să dai cu spatele, nu? M-am mai urcat odată la un coleg, era unul arab. M-am urcat la unul din Tunisia, era la... Și cum era la el în camion? Era curat, nu degeaba vorbesc prostic, era chiar curat camionul. Și un DAF de ăsta, am stat cu el acolo, dar bine că era și o rampă nasoară. Da, Doamne, deci Italia asta e plină, frate, de lucrări, de... Și începe și programul de noapte, cum s-ar spune. Doamne ajută! Iubita mea aici de față are de condus 4 ore jumate, după care mai am eu de condus încă 3 ore. Să te uiți să nu ratezi ieșirea, da? Da. Eu mă bag direct la somn. Ai ceva de zis în apărarea ta? Somn ușor! Mulțumesc, iubirea și ne auzim. Da, bine că mă oprești pe undeva pe acolo. Ce faci? Bine. 4 ore și 4 minute conduse. Asta trebuia să merg. A? Vrei să conduc și pe cartul? Nu mai poți să mai conduci atâta? Da, eu mai conduc, am băut 2 cafele, acum am venit să alerg pe aici, prin parcarea asta. Și eu m-am odihnit ca lumea. Să-mi iau și un tricou pe mine și începem condusul. Deci eu eram la volan și ascultam tot felul de melodii. Făceam, sunt un șofer pe camion, ca să n-adorm. Eu conduc, eu sunt patron. Acum mai conduce el 45 minute și mai după conduc aceea 45, conduc bag mai eu. mult. Ei, lasă iubirea că ești obosit. Nu s-o obosit. Ei. Haideți, oameni buni, la muncă. Eu dacă am dormit, cred că am dormit de la 12 până la 5. Am de la 12 la 4. Ba nu, de la 1. La la- 1? Nu, de fapt, sau cred că era 2. Am dormit de-am rupt, efectiv, am dormit super fain, a fost. Te-ai am mers odihnit? până în drum drept, am mers de rupt. Numai în drum drept, a? Ai mers și în alt drum, dar în drum drept ai mers de rupt, n-am avut o treabă. Și îi dăm bătaie. Pentru prima dată în Slovenia și Slovacia, cred, sau ceva de genul. Doamne, uite-le cum s-au parcat ăștia. Și asta e bine, eu am avut pe Brennero 22, pe A22, pe Brennero nasol tare într-o seară. Parcat sau ce? Erau parcați ăștia super nasol, nu mai aveai loc de parcare pe nicăieri. Și o trebuie să fac un loc de parcare între două tandeme, a fost nasol tare atunci. Aici în echipaj găsești parcare unde vrei, tu n-ai nicio treabă. Păi și stai, acum cât e ceasul? Ceasul 5, cred. 5, bun, și noi până la cât mai avem program? Încă 3 ore. E ora 5, ora României, ora 5, ora României. Mai avem exact. Eu mai am 2 ore 33 de condus. Bun, și noi avem până la 8? Până la 8, da. După aia mai conduci tu. Ok. Nu mai conduci tu vreo oră sau Conduc eu 2 ore și după aia să iau în carul și mai conduci 2 ore și gata. Hai bag la somn. noapte bună? I need the where you enter. Where I enter. I can't remember where I entered. It's the last... I've been here for 20 kilometers or something. But why doesn't my DKV doesn't work? Because this way is the only ticket. Nu am filmat. Și Nu ce? poți să dai pe spate nu poți să dai cu spatele aici, cât ia. Știu cât e ea, dar
Nu te-ai încadrat bine sau Da, care? nu știu ce dracu avea, nu pornea în rapă. Vezi că ai un șervețel acolo. Lasă-o prins. Ai dat mai fi supărat și te-ai speriat Nu sau m-am speriat, dar așa, pur și simplu, știi? te-ai încadrat aiurea sau care a fost Nu m-am ăla? dat aiurea. De fapt, cred că da. Zicea că e numai pentru ticket, dar acolo nu scria nimic pe benzi, cerea only ticket. Bună dimineața din Slovenia! Astăzi am ajuns în Slovenia. Foarte frumos aici. Mai venim. Tu ce faci? Bună dimineața tuturor! Am ajuns și în Slovenia. După 1300 de kilometri mai avem fix 359 de kilometri până la Budapesta. Am zis să ne oprim și vreau să vă arăt că viața de turist nu este chiar așa urâtă. Mai sunt și momente frumoase. Astăzi vom merge și vom mânca pleșcoviță aici în Slovenia. Mergem și mâncăm pleșcoviță chiar de la mama ei de acasă din Slovenia. Știi ce este aceea, o pleșcoviță? Ceva carne de vită, din câte am înțeles. Este ceva carne de vită foarte bună. Nu știu dacă știți videoclipul ăla cu aia care zic că mănâncă pleșcovițoi, dar acum am mers și tu să mănânci pleșcoviță. Să vedem dacă este bună, dacă este rea. Uitați un pic acest view. Să focalizezi. Frâi, frate, Dar nu s-a focalizat. e super frâi. Avem de făcut și pauza săptămânală în București. Vom merge la Term și la Piața Oborului ca să mâncăm mici. Vrei să mănânci mici? Și totodată trebuie să recunosc talentul incredibil al iubitei mele de a conduce noaptea. Se descurcă foarte bine noaptea, are foarte multă energie când conduce noaptea. Fapt ceea ce pe mine mă bucură enorm de mult, pentru că mie mi-este puțin mai greu noaptea. Ce părere ai de condus noaptea? Îți place, nu-ți place? Deci îmi place, pentru că unul la mână, este liber. Doi la mână, dacă beau o cafea bună, făcută de... Eu aici de față. Da, așa. Beau o cafea bună și ascult o muzică sau un podcast sau ceva, deci e viața mea. El doarme, nu mă zăpăcește la Pe Ventimiglia, data viitoare când o să fim cu remorcă, ei au reușit să doarmă. Deci am mers pe Ventimiglia cu remorcă și erau lucrări, piste lucrări. Eu am circulat foarte ca lumea. Păi când Ea dormea. Carmen la Sălciu, pot să dorm. Deci dacă vede acest, Carmen la Sălciu, am nebunit. dacă vede acest video Carmen de la Sălciua, te rog frumos să ne suni pentru că vrem să te chemăm la nunta noastră. Dar de unde știi că tu când am bani? Poate o să am bani. Ai bani. Oricum, Carmen de la Sălciua e cea mai șmecheră cântăreață. În ce oraș suntem aici? Suntem în orașul Celje, Cum dracu știi? Târnovlje. Doamne, ce frumos, să fi Bacăului. Exact, parcă, uite, zici că ești în Iași tu. Serios? Wow, sunt în Iași. Am ajuns și la restaurant. Hai să vedem despre ce este vorba. Eu nu știu o limbă, nu înțelegi. Ce scrie aici? Sladice. Înseamnă deserturi. Eu credeam că înseamnă salată. Hai mai zi. Ce crezi că înseamnă asta de aici? Dodatki. Cred că astea sosuri. Sincer. Da, e mișto restaurantul ăsta, foarte fain, e rustic așa. Ne-am comandat meniul de 2 persoane și abia aștept să văd ce ne aduce. Ci că e cea mai bună pleșcovițoi de aici, din Slovenia. Tu ce mai vrei? Am comandat un platou de 2 persoane plus o salată. Ne-au adus aici niște apă cu lămâie, care este din partea casei. Ce părere ai? Nu știu. Parcă nu știu. Acesta este meniul. Nu știu dacă vom putea mânca toată chestia asta, categoric nu vom putea mânca. La sfârșit vă voi pune și prețul, ca să-mi spuneți ce părere aveți. Toată mâncarea care ați văzut-o a fost nici mai mult, nici mai puțin de 42 de euro și 40 de cenți, adică undeva la 210 lei. Eu zic că e un preț foarte bun, pentru că la mama mea de fiecare dată când mergeam, plăteam undeva la 170-180 de lei și nu avea aceeași calitate mâncarea și nici măcar n-am reușit să mâncăm jumătate din tot platoul respectiv. A fost un restaurant top, chiar foarte Topul de pe fain. lume. Topul de pe lume, cum se-ar spune.
chiar foarte fain, foarte ieftin și mâncarea am plecat cu o pungă întreagă. Efectiv, n-am putut să terminăm de 200 de lei cât am plătit, plus tips, n-am putut să terminăm ce era acolo. Gata cu cina în oraș, cu mesele în oraș, trebuie să și muncim. Și ceea ce vreau să zic acum este că în Ungaria, cred că circul exact ca pe Franța noaptea când e liber. Efectiv am... Câte ore am făcut? Am început programul? 3 ore și 25 de minute. Și am făcut 300 de kilometri. 3 ore 25. Deci exact maximul care se putea face. Super cu Ungaria, îmi place la nebunie. Numai că e depășire interzisă astea. Serios, aici nu poți să depășești? Poți să depășești toată Ungaria, dar e depășire interzisă. Bune. Și aici te? I-am lăsat să se bage în față acum ceva timp, știi? Și când își face iar viteză la... Păi și cât ai acum la oră? Acum 75. Aș face viteză în mine. Ideea este că mai am 1 minut și 5, o oră și 5 minute ca să fac 93 de kilometri, să putem schimba carburile direct în pompă. Mai am 1 minut de condus. 1 minut de program. Și vreau Și să am ajung până în ajuns. pompă. Hai că ajungi. Ia să vedem, ajungem sau nu ajungem? Păi, Cum dracu am ajuns exact, mi-am făcut calculele. 1 minut. 1 minut, suntem în pompă. Și am ajuns în pompă. Deci ai condus 4 ore 29 de minute. Ia uite-le. Doamne ferește, fain. Suntem în Ungaria. Așa, nu mai zic nimic. Voiam să le zic vreo 2, dar nu mai zic nimic. Suntem în Ungaria, ne-am oprit să facem un duș. Am zis că băi, hai să facem un duș, că aproape ajungem în România, trebuie să schimbăm și cardurile, să alimentăm. Matei știa că-s gratis dușurile pe Ungaria, mă rog, auziseră că-s gratis. Am intrat noi acolo, eu m-am pregătit de duș frumos, că gen puteai să intri în toaletă, dar după toaletă aveai dușurile. Și am zis, băi, cum naiba, nu plătești nimic, nu știu ce, chiar eram foarte curioasă, știi? Mi-am amenajat acolo toate produsele de skincare și de spălare și așa. Și după aceea, băi, cum dracu funcționează dușul ăsta? Am văzut niciun buton. Mă învâr pe acolo, băi, trebuia să bagi fisi într-o prostie de tonomat micuț, așa. Și dau mesaj lui Matei, că și el s-a dus în duș. Și băi, cum dracu funcționează dușul ăsta? Și zic, stai că mă duc la casă să întreb. Și o strâns el catrafusile, nu știu ce, s-a dus la casă să întrebi. Nu, că trebuie să plătești forenți, trebuie să schimbi din euro în forenți. Noroc, aveam vreo 10 euro cash. Am schimbat, mi-au dat forenți de toți banii de 10 euro. Ne-am spălat. Și când să băgăm fisa acolo, nu mergea. Deci, efectiv, băgai fisa și ieșea pe partea cealaltă. Am trântit 2 pumni. Matei era în dușul de lângă, eu eram în celălalt duș. Am zis, băi, cum naiba funcționează dușul ăsta, că eu nu înțeleg. Matei o trântit vreo 2 pumni, că hai că la mine a pornit, dă-i și tu 2 pumni, cred că merge. Am apăsat și eu mai tare pe buton, într-un final a pornit. Băi, 1 minut jumate stătea, deci nu știu cât, o monedă de aceea, nu știu exact cât reprezintă, că am uitat. Și 2 minute cred că stăteai, sau 1 minut jumate maxim. Am apucat așa o leac să mă spăl la mișto pe păr și pe corp și așa și gata. Nu o recomand dușurile pe Ungaria, deci, Doamne, în Franța, cred că mulți știți în Franța, îți dă frumos, curat, îți dă cheia, du-te, stai 30 de minute în duș, spală-te, fă ce vrei. No, și n-am să înțeleg niciodată chestia că să te duci la baie trebuie să plătești 1 euro sau 0,5 cenți. Nu înțeleg, frate, dacă ești Peco, mare, OMV, de ce naiba trebuie să plătești ca să te duci la baie? N-am să înțeleg niciodată. Și acum suntem la alimentat. Omul meu alimentează, trebuie să spălăm și camionul, pentru că îi cam murdar. Nu știu care e, că nu merg pompele. Deci Ungaria ne-a făcut până acum niște nervi. Dar întreabă și tu oamenii de acolo. Da, cam asta e treaba pe Ungaria. E prima dată când venim, n-am mai venit niciodată. Geamurile trebuie curățate. România. Pentru prima dată pe camion în România.
Și am intrat, dragilor, și în România. Acum, cum te simți, Matei? Cum te simți? Lasă că aici e ușor, în zona asta a lor, București, Ploiești, în zona asta cum ar veni de vest, au autostrăzi. Mergem, uite, nu vezi că e numai autostradă. Lasă-o mai încet, că e zonă de graniță. Dar unde Frumos. trebuie să virez? La dreapta? Spălăm și noi camionul, îl pregătim frumos înainte să mergem la ITP. Am intrat în România și avem de condus încă 600 de kilometri până la București. Uite ce fain. Super fain. Terminat de spălat și camionul, am stat cam 40 de minute să-l spele băieții. O ieși curat, dar culmea a început să plouă. Asta este. Îmi fac o cafea rapid, am condus vreo 4 ore sau ceva de genul. Nu, 3 ore cred că am condus și mai conduc pentru că nu mi-e așa de somn. Și mai fac o cafeluță aici. Așa. Dar bună dimineața, draga mea, ce faci? Bună dimineața! Eu strează, de fapt eu nici n-am văzut. Eu conduc am mai mulți kilometri pe teritoriul României decât ai tu. Eu conduc, eu sunt patron. Nu mai pot de somn, deci mai am 58 de minute, ne oprim, schimbăm cardurile și direct la NI. Păi eu am făcut în 4 ore jumate, cu 400 de kilometri. Tu cât ai făcut? Păi taci cum o băga pe niște drumuri. Deci nu ai avut linii dreaptă, nu ai avut nicio treabă, nu ai avut nici om în față. Am avut și eu. Da, pe Valea Oltului acum cine nu vrea să meargă? Nu eu? Tu, dar eu nu bag la somn așa frumos. Da, dar știi cum facem? Mai conduc eu 45. Da, hai, te sun. Sau Lasă-mă în pace. vrei ca mai departe provocare? Nu. Te provoc să conduci pe cardul, nu? Dar nu mai conduc nici... Hai că mai conduc acum până la parcare, dar nu mai... N-am trecut de parcare. După porțiunea aia de, care a fost cu ceață, de mai devreme care ați văzut-o, mă durea aici așa după cap, mă durea, nu mai putea. Dar vezi că am trecut de parcare. Ce? Am trecut de parcare. Cum adică? Păi mai e de condusul ăla. E, mă bag cu coanda de urgență. O vreo mici de la Dedulești. Nu de nici, eu m-am trezit. Ea avea s-a trezit. Eu am condus pe Valea Oltului. Nu e chiar așa greu. E ok traseul. Măi, în Germania, pentru toți cei care știți, în Germania, la Troisdorf, am avut niște munți mult mai nasoli decât cei aici. Mult mai nasoli decât cei aici. Ce părere ai? Da, eu aglomerat cu Valea Oltului. Acum nu. Dar am trecut-o, mai avem 15 km și intrăm pe autostradă. Dar nu mănânc. Nu vrei să mănânci mici? De ce? Mici de Abia la m-am Dedulești. trezit, măi, omule. E 7 lei mic. Auzi? Asta nu-i mic. E cât palmă. Hai. Bun. Mai avem 100 de kilometri până ajungem în București. M-am trezit și eu, Matei a condus pe Valea Oltului. Asta este. A fost greu? Nu a fost greu. Îmi beau o cafeluță și merge și puțină relaxare. Ce zici? Mergem la term? Mergi, dacă vrei tu, mergem până la term. Și mergem la term. Ieri am ajuns la București, dar eram foarte obosiți. Am ajuns undeva pe la ora, cât era ceasul? Ora 1, 2. Da. Nu prea mai aveam chef să facem absolut nimic, așa am stat și ne-am odihnit. Dar astăzi, ca orice persoană care vine în București, care nu e din București, mergem la terme. Abia așteptăm să ne mai și relaxăm un pic. După o cursă de 2500 de km, eu zic că merge un pic de relaxare, nu? Cam așa. Cam merge. E mare, frate, Bucureștiul ăsta. Avem de făcut 42 de km de la Seriul Firului până la term. Adică ieri am mers până în oraș și am avut de făcut cât? 25 de km. Și plus că era aglomerație sâmbătă, la ora 4, vă dați seama?
Și ieri am ratat o ieșire. Uite de să luăm noi. Ne-am dus prin altă parte și mi-a cam costat vreo 25 de km. Și pentru că ne-am și îngrășat un pic de când am plecat pe camion, cam exagerat cu mâncatul, de astăzi ne apucăm de dietă oficial. Aș vrea să fac eu o serie pe TikTok. Și avem aici 200 de grame de somon afumat. 200 de grame de somon afumat, care au 350 de calorii și 40 de grame de proteine. Alături de niște de ăștia care nu cred că au așa multe calorii. Gata. Eu, tot pe locul din dreapta, am schimbat rolurile, beau și eu o cafea liniștit. O cafea firma firma e preferată, Lidl, și a mea. Și-ți place mai mult Lidl sau ce magazin îți place? Și mergem cu maxim de talent spre Term. Au bucureșteni niște autostrăzi, niște drumuri, nu o să avem noi în Iași nici în 10 ani de acum încolo. Faci 40 de km, gen Iași-Podul-Iloai, dacă 30 de minute, efectiv. Da, duminica, n-am luat în calcul trafic. Cred că când e trafic nebunești în orașul ăsta. Plus că e greu de condus aici. Ce părere ai? E greu sau e ușor? Aici nu e greu, pentru că ai mai mult stradă liberă, dar în oraș e mai greu. Așa. Și am ajuns și la termen în cele din urmă. Am ratat din nou o ieșire pe autostradă. Ea o ratat, eu stăteam în dreapta, beam o cafea. Nu e chiar așa de rea viața mea și șofer de camion, foarte frumos aici la Term. Și aveam eu o chestie. Ce face un român pentru prima dată când vine în București? Merge la Term, Exact. e foarte, foarte bun oraș, sunt mulți străini, atât în centrul vechi, cât și la Term. Dacă vreți să vedeți mai mult conținut de acest gen, Nu uitați să ne dați un like, subscribe și share, pentru că majoritatea care vă uitați la videoclip nu dați nici like, nici dislike. Așa că vă rugăm să ne dați acolo dacă vă place, dacă nu vă place. Vă mulțumim că v-ați uitat la acest video vlog și ne vedem data viitoare.